Domeniul dezvoltării personale este unul foarte extins și vreau să vă spun specializările mele, că m-ați tot întrebat de ele. Unul este excelența sinelui, adică să ajungeți să știți exact cine vreți să fiți și ce aveți nevoie ca să ajungeți acolo, prin claritate mentală și prin curățarea mediului extern și a celui social. 2. Performanță și, aș spune, excelență profesională și sportivă pe care o lucrez cu adulți și cu copii, astfel încât să fiți cea mai bună versiune a voastră atunci când mergeți la birou, când vă conduceți afacerea. Și 3. Lucrez cu adolescenți, astfel încât să poată să treacă prin perioadele astea agitate, fără evenimente disruptive majore și să poată ca la finalul adolescenței să aibă o viziune de viață coerentă, concretă. Deci, self-mastery, performanță profesională și adolescenți de succes.